Da, bună ziua, doamnelor și domnilor. Astăzi este o zi foarte importantă pentru mine. Astăzi, astăzi am făcut o mare realizare pe un joc. Am devenit major general. Nu, stai. Ce am devenit? Major general, da, pe Call of Duty, mă. Și sunt foarte fericit și când am fost fericit. Au. Stați așa. Când am fost fericit, am construit așa o casă frumoasă aici. Așa frumoasă. Bă, da, așa de frumoasă e casa asta. Fiți atenți aici. Începem. Stați. Așa. Deci, asta e un fel de zi de castel. Casa e făcută din lemn, frumos, asta e cu flori aici. Intrați aici, mergeți de desubt în pământ, unde am pus cuferele mele. Aici am o comoară, eu, evident. Eu am de toate. Mâncarea. Așa, nu știu ce. Deci o ușă care duce spre altă cameră subterană, unde am pus o fermă. Aici, iarăși, o altă cameră subterană, unde am pus animale. Aici am pus niște găini să crească, că după să le tai, să le mănânc. Și ouăle le iau de ouăle, le fabric de aici, la găinile astea. Eu zic că e o afacere bună ce fac aici. Aici mai jos este un portal de Nether și o masă pentru encantat țării, Dumnezeu știe ce vreau să enchantez. Mai jos am o cameră de relaxare, mă, pentru oricine să te relaxezi la televizor. De decor mai mult camera asta. Aici baia, wc-ul, chiuvetă. Și aici un duș. Un duș cu lumină. Foarte frumos. Și mai am ceva să vă arăt. Aici am un seif, practic, cu diamante. Așa, asta e o cameră ascunsă în pereți, practic. Bun, acum că v-am arătat interiorul casei, acum o să vă arăt exteriorul acestei case. Cât de interesant poate fi. Tăcătăcăpom, tăcătom, tăcăpom. Tăcăpom, tăcătom, tăcăpom, tăcătăcăpom. Tăpom, deci, aici e ieșirea, aici e un tunel. Așa, e deschis aici. O luăm pe aici. Aici, practic, am pus un dăsa de redstone să lumineze calea, dar nu avem nevoie, că ba da, că dumneavoastră poate nu vedeți. O luăm pe aici, frumos. Știu că e întuneric și nu o să vedeți nimica, dar nu contează. Pe aici am făcut un drum pentru cei care vor să... Adică stați că o să vă înțelegeți mai bine. Ai, practic, pe aici e ieșirea. Ieșirea. O luăm pe aici, țaca, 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 pam, țaca, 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 pam. Așa. Și... Hopa! Am ieșit din castel. Practic eu am pus peste tot, am pus niște semne cu o zonă interzisă, ca nimeni să nu calce, în caz că mă joc cu cineva pe serverul ăsta, îl deschid eu să mă joc cu un prieten sau așa, am pus așa, numai ca să știe. Zonă interzisă peste tot, pe unde e piatră. Și cei care vor să intre în castel, dacă găsesc ei intrarea, o găsesc aici. Ei din aici frumos, se duc pe aici, țac, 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 țac. Și aici, dacă nu are iteme, facem un test, că nici nu știu. Au, ăsta e că nu funcționează bine. Aoleu, bă, stai că nu funcționează. Au, bă, da. Da, funcționează. Da, deci funcționează, practic. Să înțeleg, sau... Da. Părerea mea. Au. Este să facem în felul următor. Să
să ne întoarcem de unde am plecat, din prea frumoasa mea locuință. De fapt, o să fac eu altă dată chestia asta. Sau, hai, acum, nu, ce să zic. Da, asta puteți face și voi, foarte simplu, ce am făcut eu aici. Cu apă și cu lavă și cu piatră și cu lemn. Foarte mult lemn, zile de căutări. Da, am găsit lemnul necesar. Îmi place mai mult ăsta alb, așa, îmi place foarte mult. Nu știu de ce, dar îmi place. Bun, o luăm pe aici. Poc, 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 poc. Țacă, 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 țacă. Cred că mai trebuia niște de-astea. Au. Au. Aaaa. Dar cu viteză în ea? Oulu, dar încă mai ia prea mult. Da, deci, părerea mea... să lăsăm așa? Da. Pop, pop, pop. Punem și aici niște săgeți. Punem și aici niște săgeți. Poc. Și aici niște săgeți. Și aici niște săgeți. Și am cam rămas fără săgeți. Știi, e berită treaba. Mamă, și câți monștri mi-a trebuit mie să omor ca să fac rost de săgeți, mamă. Havelo. Op, op, op. Da-te în pula mea. Că bine și așa. Da, cam așa ar fi casa mea, umila mea locuință. Aici nu știu ce pista mamii mele am făcut, mă rog. Cam asta ar fi această casă interesantă. Mie îmi place, nu știu dacă vouă vă place, Dumnezeu știe ce vă place și vouă. Dar în orice caz, dacă vreți și voi să construiți asta, o să vă cam trebuiască vreo... Mi-a luat cam vreo 5 nu. Aceea e joi. Acum lunea. Cam vreo 3 zile. Mi-a luat mie. Cam trebuie să gândesc, să văd, să mai imaginez sau așa. Mă rog, în orice caz, asta e casa, mie îmi place și dacă vă place și vouă, faceți și voi una la fel. Cam atâta și cu episodul ăsta și ne vedem în următoarele. Am pupat!